Bun găsit tuturor! Eu sunt Florin și vă invit să vedeți ultimele clasamente și statistici din Survivor, asta pe lângă câteva impresii personale. Doi dintr-un foc. Cam așa poate fi sintetizat Consiliul de Eliminare de aseară. Maria, cea care își dorea să rămână, fiind eliminată de public, e Boasă, cel care nu își dorea să mai rămână, alegând să se descalifice, văzând că nu a fost eliminat. Așa după cum spuneam și ieri, mi se pare cam repede pentru un bărbat să cedeze în timp ce atâtea fete care trăiesc în aceleași condiții, ba chiar având mai multă nevoie de unele lucruri personale, fac față destul de bine acestor condiții. Din echipa războinicilor, pare că Alin face față cu brio, deși înainte de startul sezonului mă cam îndoiam privind cât de masiv este. El fiind sigurul concurent cu 4 victorii și nicio înfrângere. Din tabăra faimoșilor aș remarca-o pe Ștefania, pe care o văd destul de bine în viitor, având aruncări destul de bune, în timp ce pe traseu chiar nu are nicio problemă. Votul pentru Exil a cam arătat taberele din echipa faimoșilor, în timp ce la războinici, Andreas cred că este prima femeie ce nu numai că merge în exil, dar chiar cere acest lucru cu ardoare și pentru asta merită toate felicitările. Exilații parcă vor avea o vizită neașteptată, oare să fie cineva pedepsit dintr-un anumit motiv și astfel să fie trimis în exil? Nu știu, vom vedea în episodul de duminică, pentru că pare că următorul episod va fi duminică și nu luni așa cum a fost anunțat inițial. Sau cine știe, poate nu am văzut eu bine, deși nu cred. Momentan cam atât, până data viitoare, toate cele bune vă doresc!